Salut și bine am găsit la un nou episod. Astăzi voi face un chest opening. Voi face un chest opening pe canal Satcar Media. Tare rău. Voi face un chest opening pe canal, deci haideți. Deci vom începe cu primul Brawl Box. Hai să văd. Nu mi-a picat nimic. 10 gemulețe. Big box-ul. Nu. Haideți să-l vedem pe ăsta. 30 de bănuți. A, nu pică. Nu pică, mă. Trebuie. Doamne, dă să-mi pice. A, 51, clar nu pică. 50 de bănuți. Haideți să-l vedem Big Box-ul. 60 de bănuți am. Că n-am nevoie de bănuți, am nevoie de un Brawl nou. 17. Nu pică. Big Box-ul. 64. Oare? Zim, Doamne, că 6 din Mega Box-ul ăsta, că e singura mea speranță. 5, mă, 5, numai 5 de fiecare dată. Un pic. Îmi dezinstalez jocul. Pe bune, frate, numai 5 un pic. Și m-am chinuit atâta să fac. Noi ne vom revedea data viitoare. Pa, că sunt nervos deja, că mi-a picat. Noi ne vom revedea data viitoare. Pa.